Vă salut! Voi începe acest video prin a vă recomanda să rupeți în timpul vostru câteva minute pentru a citi manualul de instrucțiuni înainte de punerea în funcțiune a unui produs, în cazul nostru manualul motoutilajului. După cum știm cu toții, nimeni nu s-a născut atoștiutor, iar în acest fel veți evita problemele ce ar putea să apară nerespectând indicațiile oferite. Îmi dau seama că de multe ori poate acest lucru sună ca un clișeu, dar este mult mai bine să previi decât să te lovești de probleme. Înainte de a începe perioada de rodaj, schimbul de ulei și așa mai departe, vom face o preverificare a motoutilajului și anume verificând dacă toate șuruburile sunt strânse bine și se ajustează dacă este cazul. Astea sunt strânse. Asta e strânsă, uite. Așa. E strâns. Atât. Uite acum, da? Asta este. Verificarea fiecărui mâner al ghidonului, manetă de accelerație, schimbător de viteză și așa mai departe, pentru a vedea dacă funcționează cum trebuie. Dacă pozițiile mânerelor sunt incorrecte, acestea trebuie reglate pentru a fi în pozițiile corespunzătoare. Vom muta schimbătorul de viteze în poziție neutră. După ce am verificat starea motoutilajului, vom ridica capota pentru a face alimentarea cu benzină proaspătă în rezervorul de combustibil, folosind o pâlnie cu scopul de a evita scurgerea pe lângă rezervor, această operație efectuându-se într-un spațiu deschis. Încercați pe cât de mult posibil să luați benzina recomandată de producător și doar în stațiile PECO autorizate. Apoi atașăm în poziția inițială capota motoutilajului și urmează să efectuăm umplerea cu ulei la transmisie și motor pentru realizarea rodajului. Cei de la Rory se recomandă uleiurile lor sau de calitate superioară acestora. Așa că am fost la un magazin cu specific de uleiuri din zona noastră să vedem dacă putem găsi ceva mai calitativ și la un preț bun. În urma discuțiilor avute cu vânzătorul, s-a observat că acesta are o experiență vastă pe acest segment, recomandându-ne niște uleiuri conform cerințelor noastre, pe care le-am și cumpărat de altfel, cu scopul de a le testa proprietățile și beneficiile ce ar putea fi aduse în timp asupra motoutilajului nostru. Zona de umplere cu ulei pentru motor la acest model se găsește în zona aceasta. Vom începe cu umplerea băii de ulei la motor pentru acest model de motoutilaj, având o capacitate de 1,1 litri. Producătorul recomandă ulei pentru motor Ruris 4T Max sau un ulei de o calitate superioară acestuia, după cum am specificat și mai devreme. Fiecare dintre voi e liber să aleagă ce consideră că e mai potrivit, după cum și eu am ales să încerc un alt ulei. Verificarea nivelului de ulei de la motor se face cu motoutilajul în poziție orizontală. Inițial noi nu l-am avut chiar în poziție orizontală perfectă, deoarece nu ne-am dat seama pe moment. De aceea e bine să luați în minte acest sfat. După cum se poate observa, nivelul maxim al uleiului trebuie să ajungă până la penultima spiră a filetului de la bușon. Un motiv pentru care uleiul de la motor trebuie să fie la nivelul maxim indicat pentru acest model se datorează prezenței unui senzor de nivel ulei, care în cazul unui nivel scăzut sau unei inclinații prea mari a motoutilajului, acest senzor va opri motorul brusc, având rol de protecție. Zona de umplere cu ulei la transmisie pentru acest model se găsește în acest loc. Urmează umplerea băii de ulei de la transmisie pentru acest model de motoutilaj, având o capacitate de 2,6 litri. Producătorul recomandă ulei de transmisie Roris G-Tronic sau un ulei de o calitate superioară acestuia, după cum am spus și mai devreme. Având o capacitate de alimentare destul de mare la transmisie, mai exact de 2,6 litri și totodată făcând rodajul, iar după 5 ore schimbând uleiul cu unul calitativ, am ales să punem la rodaj un ulei pentru transmisie de o calitate standard, dar cu aceleași specificații recomandate de către producător. Nivelul maxim de ulei din zona transmisiei este indicat în partea inferioară a orificiului de alimentare, iar nivelul optim este indicat pe gradația jojei. Vreau să specific că datorită suportului pentru baterie, prins aproape de zona de alimentare cu ulei pentru transmisie, la început era puțin inconfortabil acest lucru, dar cu o pâlnie potrivită și o bucată de furtun pentru prelungire, acest disconfort a dispărut. Asta e. Perfect. Vom introduce ulei de motor și la filtrul de aer până la zona maximă indicată, în cazul nostru ulei Ruris 4T Max, dar există și posibilitatea de a pune un ulei de motor diferit, păstrând aceleași specificații date de producător și de o calitate superioară. Și acum să punem la loc. După ce am făcut umplerea cu ulei necesară la transmisie, motor cât și la filtrul de aer, vom porni motorul cu o prealabilă încălzire a acestuia, după care va urma rodajul propriu-zis. Gata, trage șocul pe neutru.
Producătorul specifică în manualul de utilizare, secțiunea perioadă de rodaj, că motoutilajul trebuie să funcționeze 5 ori în sarcină ușoară, iar după această perioadă va trebui făcut schimbul de ulei atât la motor cât și la transmisie. Normal, dacă ar fi fost sezonul agricol sau măcar o vreme favorabilă, am fi pus motoutilajul la lucru în sarcină ușoară, mai exact la frezat, cu 2 rânduri de cutite rotative pe ambele părți. Dar fiind nevoiți să ne adaptăm la vremea de afară, am făcut rodajul inițial prin mișcare, doar cu motoutilajul prin gospodărie, iar apoi l-am atașat la remorcă și am continuat rodajul pe un drum asfaltat, ținând cont că în tot acest timp trebuie să fie în sarcină ușoară. Din perspectiva mea, în timpul rodajului, are loc o ultimă finisare suprafețelor de frecare ale piețelor mișcare, rezultând pilitura și posibile impurități care se pot observa la schimbul de ulei. Iar din câte am citit, efectuarea rodajului poate avea consecințe negative asupra motorului sau transmisiei. Mai exact, durata de viață a acestuia se reduce, uzura crește peste valorile normale, performanțele rămân scăzute, iar consumurile de ulei de motor și de combustibil cresc. După ce am terminat perioada de rodaj, urmează schimbul de ulei prin golirea acestuia de la transmisie, de la motor, dar și verificarea uleiului de la filtrul de aer. Din această zonă se realizează golirea, evacuarea uleiului uzat de la motor. Schimbul de ulei la motor. Așa arată uleiul uzat de la motor în urma rodajului. Acum strângem cu mâna cât merge. Atât. Asta este. Din această zonă se realizează golirea, evacuarea uleiului uzat de la transmisie. Se pune în cutia, da? Așa arată uleiul uzat de la transmisie în urma rodajului. Asta e. E ok. Asta e tot. Ia. Da. Ia uite. Asta e. Și acum facem schimbul de ulei la transmisie. Și asta este. Asta e joja. Joja de la transmisie, nu? Atât. Asta este. Da, chiar e. Să simtă și la joje. Asta e pornirea la demarou. Îi dai să nu-i dai la repede. Ușor. De menționat că la sfârșitul rodajului mai trebuie verificate încă o dată piulițele de la șuruburi, deoarece unele se mai slăbesc pe parcurs. Noi am pățit acest lucru. În continuare am încercat să răspund cum știu mai bine la cele mai adresate întrebări legate de ulei de pe acest canal în limita timpului disponibil. La cât timp se schimbă uleiul la motocultor sau motosapă? Din câte știu, schimbul uleiului de motor se realizează la fiecare 25 de ore de funcționare sau la maxim 6 luni, iar la transmisie, cutie de viteze, la fiecare 50 de ore de funcționare sau la maxim 6 luni. Dar după fiecare muncă verific uleiul, iar dacă acesta este uzat sau prezintă impurități, îl schimb, deoarece nu risc să apară eventuale probleme la motoutilaj. Ce se întâmplă dacă nu verificați nivelurile de ulei de la motoutilajul vostru? În cazul în care nu verificați nivelul de ulei de la motor și transmisie, riscați distrugerea acestora. Așa că vă recomand ca după fiecare muncă sau operație efectuată să verificați nivelurile de ulei. Înainte de pornirea motoutilajului, tragi mereu de sfoara demarorului pe poziția off. De regulă, înainte de fiecare pornire, se trage ușor de cel mult 4 ori de sfoara demarorului de la motor, iar butonul de pornire să fie pe poziția off, pentru ca uleiul să pătrundă în toate orificiile cilindrilor, supapelor. În caz contrar, dacă încercați pornirea bruscă a motorului, prin tragerea directă a sforii demaror, riscați griparea motorului sau o avariere gravă a acestuia. Cât de des pui ulei la filtrul de aer, îl și cureți. Normal, după fiecare muncă cu motoutilajul, se verifică uleiul la filtrul de aer, iar dacă este uzat sau prezintă impurități, se schimbă, iar dacă e în parametri normali, se completează până la nivelul maxim indicat.
Întrebare pentru toți abonații acestui canal. Cum vi s-au părut informațiile date? Dacă mai era ceva de adăugat și dacă da, aștept răspunsul vostru într-un comentariu. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit până la capăt. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, puteți aprecia și nu uitați să vă abonați pentru a primi notificare atunci când postez noi clipuri, este gratuit. Împreună cu tatăl meu vă dorim o zi frumoasă în continuare și să aveți spor în ceea ce faceți. Salutare!